مشروب DJ sunt emoționat că vine să dăm DJ dar o să... Bună seara frumoșii mei și bine v-am regăsit la un nou episod și pentru cei care nu mă cunosc, bune, eu sunt Cara, a.k.a. Pisica Neagră și pe canalul ăsta vorbim despre cele mai oribile cazuri de crimă, dispariție sau chestii bizare care au avut loc de-a lungul timpului, așa că welcome to the club, honey, you belong here. Cel puțin pentru mine, cazul din acest episod este unul foarte special, deoarece nu este vorba doar despre o tragedie. În acest episod vorbim despre cazul Heaven, o fetiță care avea doar 7 ani în momentul în care a dat ochi în ochi cu un monstru care a abuzat-o animalic de brutal. Povestea chinuitoare a fetei a zdruncinat conștiința unei întregi națiuni. Această atrocitate nu este doar un incident singular, ci o reflecție a problemei mai ample și profund tulburătoare a violenței sexuale împotriva copiilor din Etiopia. Cazul Heaven expune eșecurile omniprezente în sistemele de protecție a copilului din țară, lacunele în justiție și nevoia urgentă de reforme sociale și guvernamentale pentru a-i proteja pe cei mai vulnerabili. Vreau să vă avertizez de pe acum că acest caz este unul destul de grafic și vă poate afecta din punct de vedere emoțional, cel puțin la mine a ajuns. Nu vreți să știți cum arătam și cum mă simțeam în noaptea în care am făcut scriptul pentru acest caz. Rămâneți alături de mine pentru a afla povestea acestei fete și identitatea monstrului care i-a furat întreaga copilărie. O foarte mare parte din oamenii care locuiesc în Etiopia sunt foarte tradiționali și foarte credincioși. Deci, prin urmare, nu este de mirare faptul că există foarte multe Buddha House. Buddha House este locul unde oamenii din Etiopia merg să caute protecție și vindecare și au ca scop alungarea energiilor negative și de ochiul în general. În acest lăcaș sfânt, de obicei, oamenii se folosesc de medicină tradițională și rugăciuni. Odată ce porțile acestor locuri se deschid, mii de oameni vin și pleacă. Unii care suferă de boli incurabile, depresivi, oameni care suferă de halucinații și, aparent, unii chiar se vindecau. Heaven, o fetiță în vârstă de 7 ani, a fost dusă într-un Buddha House, moment în care vindecătorul s-a apropiat de ea și a observat că fata pare să aibă corpul strivit, plin de zgârieturi și de răni. Așa că vindecătorul a întrebat oamenii ce s-a întâmplat cu această fetiță, deoarece, trebuie să știu, să văd ce tip de tratament îi aplic. Adică fie rugăciune, fie apă sfințită, fie niște alifii tradiționale și așa mai departe. Acum vreau să știți că această fetiță a fost dusă la vindecător de către vecini care nu știau exact ce s-a întâmplat cu fetița pentru că nu au fost lângă ea când a avut loc acest accident, însă totuși i-au presupus. Adică efectiv au explicat ce credeau ei că s-a întâmplat, deși nu aveau dovezi. Practic, în zona aia, în fața multor case, există o construcție, sincer nu știu cum să o numesc. Pare cumva să fie o construcție, nu știu, ori să fie grajd sau baracă. Mă rog, ideea este că cumva la intrare există și o bucată de lemn care stă pe orizontal. Practic, copiii din Etiopia se folosesc de acea bucată de lemn cum ne foloseam noi mai de mult de bările din spatele blocului unde mereau părinții noștri, deci băteau cuvoarele, dacă le știți, dacă nu le știți, cam așa arată. Când zic că se foloseau de acel lemn, ce înseamnă? Se urcau pe el, se dădeau peste cap, făceau tracțiuni, agățau eșarfe de acel lemn și se legănau efectiv, inventau ei un leagăn. Efectiv, niște copii foarte inventivi care încercau să se distreze în limita posibilităților. Acum vecinii, știind toate informațiile astea, au presupus că fata probabil s-ar fi jucat, ar fi legat o eșarfă de acel lemn, ar fi încercat să se legene cumva și a picat. Odată ce fata ar fi căzut de acolo, cel mai probabil s-ar fi lovit la cap, deci așa se explică faptul că este inconștientă și zgârieturile de asemenea se explică deoarece în zona aia efectiv sunt foarte multe pietre, pietriș și de asemenea lemne. În primă fază, Heaven nu a fost găsită de vecinii ei, ci de surioara ei mai mică care avea doar 3 ani. Micuța s-a apropiat de ea și a observat că sora ei, Heaven, nu răspunde la niciun fel de întrebare, așa că s-a dus în casă, a chemat-o pe mătușa ei care avea doar 15 ani. Mătușa împreună cu cea mică au mers spre Heaven, au verificat-o, moment în care femeia și-a dat seama că ceva nu este în regulă, Heaven nu răspunde, nu se mișcă și deja este un pic cam rece. A început să plângă, să strige, toată lumea s-a adunat în jurul ei, vecinii au ieșit afară, au luat-o pe Heaven și s-au dus în Buddha House. Vindecătorul și-a dat seama foarte rapid că nu este absolut nimic de vindecat la Heaven, deoarece ea deja trecuse în neființă, însă totuși se întreba. Dacă această fată a picat de pe lemn, deși lemnul nu este la o înălțime foarte mare, este destul de safe să piși de acolo fără să pățești absolut nimic, însă totuși, dacă fata a căzut atât de rău încât a murit, în primul rând, de ce nu are fracturi, oase rupte? În al doilea rând, dacă fata a murit în urma unei lovituri la cap, având acest accident, de ce nu sângerează la nivelul capului? Efectiv, singurele urme de sânge erau doar pe rochiță, pe margine jos, adică la nivelul pelvisului și al fundului.
Când mama și-a văzut fiica, a știut din prima clipă că fata ei a fost omorâtă și nu este vorba de niciun fel de accident. Însă, totuși, toată lumea din vecinătate o mințea. Ăsta este începutul unei mame disperate care a pornit în căutarea adevărului. Heaven Awad a fost o fetiță de 7 ani din Bahir Dar, din regiunea Amhara. Familia a fost separată în timpul conflictului din Tigray și tatăl ei este un etnic tigraian, care în timpul războiului a fost închis timp de câteva luni. După ce a fost eliberat din închisoare, a părăsit regiunea. Mama lui Heaven, Adeba, a fost o asistentă care a crescut-o pe Heaven și pe sora ei mai micuță într-o mică căsuță. De obicei, oamenii din Etiopia care dețin o casă ceva mai mărici, că locuiesc acolo împreună cu tot neamul lor, frați, surori, cumnați și așa mai departe. De multe ori lângă această casă mare mai există câteva căsuțe mai mici deținute de același proprietar. Aceste căsuțe au fie un dormitor, 2, 3 și de cele mai multe ori ei pentru un venit suplimentar le dau în chirie. Deci practic într-o curte tipică din acea zonă pot locui chiar și 3, 4, 5, 6, 7 familii în funcție de câte căsuțe mici există în acea zonă. E ca și cum, nu știu, tu stai la țară, ai o curte și în curtea ta mai sunt câteva case. Practic se formează așa un mic cartier. Condițiile sunt destul de limitate, așa că există o baie maxim 2 la comun în acea curte, deci toată lumea trebuia să stea la rând. Având în vedere că majoritatea oamenilor care închiriau aceste căsuțe aveau copii, vă dați seama că cineva trebuia mereu să rămână în acea curte, cel puțin un adult prezent, ca să supravegheze acei copii. Sincer, mie mi se pare un sistem destul de bun. Gândește-te că aveți o curte și toți vecinii tăi sunt cunoscuți sau neamuri, copiii sunt destul de safe, adică chiar au gândit destul de bine dacă mă întreb pe mine. De cine să-ți fie frică? Copiii nu vor părăsi vecinătatea. Asta a crezut și mama lui Heaven. Adeba, mama fetei, a declarat pentru BBC că niciodată nu a simțit vreun fel de amenințare în acel loc, pentru că cunoștea pe toată lumea, efectiv, erau neamuri, să nu vă mai zic, proprietarul de la care ea închiriase o căsuță era relativ neam cu ea. Viața în aceste, nu știu cum să le numesc, însă eu le voi spune case, este destul de plictisitoare, însă în mare parte, sincer, liniștită și cam asta își dorește orice femeie, mai ales o femeie singură care își crește copii. Însă această liniște a ținut până în august 2023, când Adeba a aflat că fiica ei a fost ucisă cu brutalitate. Mătușa fetei a încercat să explice ce s-a întâmplat cu câteva momente înainte de dispariția fetei, pentru că, da, fata practic dispăruse din casă. Ea a explicat destul de simplu că Heaven a venit la ea, i-a cerut o sticluță de apă și a spus că se duce la baie, însă nu s-a mai întors niciodată. Mătușa ei s-a panicat și a căutat-o efectiv peste tot, însă fata nu era de găsit până când mai târziu surioara ei de doar 3 ani a găsit-o fără suflare la pământ. În momentul în care mătușa în vârstă de 15 ani s-a uitat la Heaven, a observat următoarele lucruri. Fata era rănită grav, avea gâtul și gura blocate cu ceva ce părea să fie ciment și de asemenea zona ei genitală era mutilată, complet deteriorată, mutilată, ruptă, adică fata se afla într-o stare atât de gravă încât era ușor să vezi măduva spinării. În tot acest timp, mama ei era la muncă la spital, se pregătea să asiste doctorul la o operație destul de grea și atunci s-a uitat la telefon și a vrut să-l pună pe silențios cum o face de obicei. Însă s-a răzgândit și a zis, nu mi-l pun pe silențios, că oricum cine mă sună pe mine? Eu, sincer, l-aș numi instinct ăsta. Femeia s-a pregătit, a intrat în operație, moment în care telefonul ei a început să sune, însă ea, din păcate, nu putea să bage mâna din motive evidente, adică igiena contează foarte mult într-o sală de operație. Odată ce te-ai îmbrăcat, te-ai spălat pe mâini, ți-ai pus mănușile, nu mai ai voie să atingi nimic altceva în afară de ustensile. Telefonul a sunat ce a sunat și s-a oprit. Nimeni nu a spus absolut nimic. Însă, în continuare, cineva insista și telefonul nu se oprea din sunat. Atunci doctorul s-a uitat la ea, băi, de ce nu ți l-ai pus pe silențios? Însă cumva ea știa că ceva nu este în regulă și a rugat-o pe altă asistentă să bage mâna după telefonul ei și să verifice. Asistenta a luat telefonul, a ieșit afară, moment în care a auzit ceva ce nu vrei să auzi ca părinte. Acea chestie fiind, du-te acasă că s-a întâmplat ceva cu copilul tău. În prima fază, mătușa a spus lui Adeba că, bă, eu cred că Heaven s-a cam îmbolnăvit, este răcită, nu știu ce are, e bolnavă. Și atunci mama i-a zis, băi, copilul meu nu are cum să fie bolnav, îmi cunosc copilul, se îmbolnăvește extraordinar de greu, asta în primul rând, și în al doilea rând, azi dimineață fata mea era vioaie, sărea în sus, ba chiar mai mult, eu era să întârzi la muncă și fata mea m-a trezit, hai mami, du-te la muncă. Este imposibil ca ea să se fi simțit atât de bine de dimineață și câteva ore mai târziu să mă sun că este bolnavă grav. Mă rog, femeia a luat primul taxiu, s-a dus acasă și prima chestie de care s-a lovit a fost pustietate. Efectiv, nu exista picior de om acolo, parcă toată lumea se evaporase din acel
acel cartier. Fetița nu era, vecinii nu erau, însă până la urmă a dat de cineva, de proprietarul ei. L-a întrebat pe proprietar, băi, ce s-a întâmplat, moment în care el a spus, băi, nu știu, însă fiica ta a fost dusă într-un lăcaș de ăsta sfânt, să fie vindecată, dar nu știu în care, pentru că sunt foarte multe în zona noastră. Într-un final și-a găsit fiica și câteva ore mai târziu, ea, ca mamă, asista la autopsia propriei ei fiice. În tot acest timp, toți oamenii din jurul lui Adeba susțineau în continuare cu nesimțire ieșită din comun că, ok, fiică ta s-a jucat, a picat, s-a lovit la cap și a murit. Păi dar femeia asta, în primul rând, este mamă, în al doilea rând este asistentă care asistă la autopsia fiicei ei. Cum poți să o minți când ea vede cu ochii ei? De ce toată lumea din jurul ei încearcă să protejeze un criminal? Cine este criminalul ăsta? De este atât de important? Și mama fetei a venit cu niște argumente extraordinar de solide, adică nu are fracturi, nu are oase rupte, nu are leziuni sau măcar sânge la nivelul capului. În schimb, ce are, vă zic eu ce a avut această fetiță. Toate tăieturile de pe corpul ei au fost aproximativ de aceeași lungime și adâncime, ceea ce înseamnă că cineva le-a făcut intenționat. Fata avea niște urme foarte vizibile pe gât, adică nu că vizibile, cum să vă zic, se vedea efectiv amprentă totală de mână de om pe gâtul ei. Și zona intimă a fetei a fost efectiv exterminată, distrusă. Nu am cuvinte să descriu ce a fost acolo, este atât de rău. Ca să mă înțelegeți mai bine, această fetiță, dacă nu ar fi fost sufocată, că ea din cauza asta a murit de fapt, a murit sufocată, ar fi murit 100% din cauza rănilor genitale. Fata asta avea 0 șanse de supraviețuire din prima clipă. Vaginal nu mai exista absolut nimic. Absolut nimic. Nici măcar uterul. Vreau să vă zic că nu mai exista uterul. Uterul a fost împins, nu împins, distrus. Nu mai exista uterul în fetița asta. Anusul la fel. Nu pot să vă descriu ce am văzut eu. Într-un interviu, mama fetei a descris ce a văzut la autopsie și vreau să vă avertizez, mai ales femeile însărcinate, nu urmăriți interviul. Descrierea este oribilă, este efectiv ceva rău și cu siguranță vă va afecta din punct de vedere emoțional. ተኝታ ስክሪን ሁለቱን የተጠቀመው አየው። ማህፀኗ ጀርባችን ያለው አጥንት ስጋ ብቻ ነው የሚታየው። አየው ማህፀኗ የለም። ፍንዲጣዋን የምትመሳሰል ደም ለብሷን ዙሪያው ልጄ ግድያ ብቻ አይደለም የተፈጸመባት፣ ግድያ ብቻ አይደለም በአሰቃቂ ሁኔታ ደፍሮ እንዳትጮህበት የሱ አስነዋሪ አጸያፊ ነውር በአደባባይ እንዳይታይ እንዳይሰማበት አፋን ማሻወላ ልጄ ስንት መስዋዕት ከፍዬ ያሳደግ ልጄ ደረሰችልኝ ብዬ በጉጉት አይኗን እያየሁ ጓደኛዬን አደረስ ልጄ ዛሬ ላይ በሽተኛ ሆኛለሁ። ለዛውም ስንት ግፍ ስንት ማስፈራሪያ እየደረሰብኝ። Heaven avea 7 ani și 7 luni, însă totuși arăta ca un copil de grădiniță, deoarece era micuță și firavă, adică, să mă înțelegeți, nu avea nici măcar 1,5 metri. Cum ai putea să faci așa ceva unui copil și mai ales cine? În acest moment, mama făcea o analiză pe text și se gândea, băi, oare cine să fie? Cine a fost acasă în tot acest timp cât s-a întâmplat grozăvia asta? Că știți că v-am zis, era o lege nescrisă la ei, cât timp toți adulții erau la muncă, unul măcar trebuia să stea acasă să supravegheze copii. Atunci a adus aminte, bă, proprietarul a fost acasă. S-a dus femeia mea la el, a început să-l întrebe, băi, dar tu ce ai observat în ziua aia? Ți s-a părut ceva ciudat? Ai văzut-o pe fimea? Și el atunci a început să se comporte din ce în ce mai ciudat, adică își freca mâinile foarte mult, a început să transpire, își băga și scotea mâinile din buzunare, zici că era DJ, numai așa făcea omul meu. Efectiv, el nici nu îndrăznea practic să se uite în ok, tot ce făcea el era să stea așa pe canapea, să se uite în gol. De asemenea, și-a adus aminte că, băi, eu când am fost anunțată că fiica mea e bolnavă și am venit înapoi acasă de nu era nimeni decât dobitocul ăsta, eu l-am întrebat din prima, băi, unde-i fata mea? Și el a început, a zis, bă, nu știu unde îi, eu nu știu absolut nimic și după aia a zis, da, mi-am adus aminte, este într-un Buddha House, las că îți arăt eu unde e. Te duc eu, că omul meu știa chiar și în ce locaș a fost fata. Și mama se uita așa la el, what? Înainte să plece împreună cu mama spre acel Buddha House să-și vadă fetița, o altă chestie ciudată s-a întâmplat. Înainte să iasă pe ușă efectiv cu câteva secunde, omul ăsta și-a luat pe el o robă de aia lungă, albă și în acel moment mama efectiv s-a uitat stânga-dreapta, maică o lua razna pentru că la ei există un obicei când te duci la o mormântare să-ți iei o robă de genul ăla albă.
El a spus că nu a văzut nimic, nu știa absolut nimic. Deci, de ce și-a luat o robă pentru mormântare de parcă el deja știa că fata a murit? Da, Sanchi nu știa. Asta se întreba și maică sa, gen, hello, eu am fost sunată că fiica mea e bolnavă, nu moartă. O altă chestie ciudată s-a întâmplat la spital. Doctorii au spus că la un moment dat l-au prins pe proprietar încercând să intre în sala de autopsie și a fost dat afară în secunda 2, dar nu știu ce căuta animalul ăla acolo. Voia oare să scape de niște probe? Just saying, just saying. După ce a fost prins încercând să intre acolo în sala de autopsie, el a fugit, deci nu a mers, a fugit în baie și s-a închis acolo, moment în care câteva persoane care lucrau în spital și-au apropiat, uite așa frumos, urechea de ușă și au ascultat o conversație cel puțin interesantă pe care el a purtat-o la telefon, nu știu cu cine. Sincer, at this point, nici măcar nu mai conta cu cine vorbea, ci doar ce scotea pe gură. Adică, hei bună, da, am ajuns la spital cu copilul vecinei mele care a fost violat, sufocată, omorâtă. În acel moment, tot stafful de la spital a înghețat pentru că erau la modul: noi n-am efectuat autopsia încă, de unde știi? De unde știi ce s-a întâmplat cu această fetiță dacă noi nici măcar n-am început autopsia? În acel moment, poliția a fost sunată, s-au dus acasă la acest animal, unde, surpriză, au găsit un păpuc al fetei, o sandală, nu știu exact ce era, cum să o numesc. Ideea este că fata o purtase în acea zi în care ea a fost omorâtă și când a fost găsită, purta doar unul, pe celălalt dispăruse în casa animalului. Bărbatul ăsta era proprietarul casei unde Heaven a locuit timp de 2 ani de zile. Adeba era ceva neam cu soția lui și se cunoșteau din generală. Mereu s-au înțeles foarte bine. V-am povestit că practic au un sistem foarte mișto de a supraveghea copiii, că toată lumea merge la muncă și unul rămâne. Ei bine, în acea zi, desigur, că ar fi trebuit să rămână animalul ăsta împreună cu soția lui, însă soția lui a mers cu sora ei la spital, că era însărcinată, trebuia să facă niște analize, așa că a rămas doar el singurel. Știm de asemenea că, într-adevăr, și mătușa fetei era acasă, însă nu uitați că ea avea doar 15 ani, deci tot un copil. Mama a plecat la muncă și cei 3 copii au rămas împreună cu un psihopat acasă. De unde ar fi știut ea ce urmează să se întâmple? Niciodată n-a fost vina ei. Deși o să vedeți mai târziu de ce m-am enervat teribil la acest caz. Se dă vina pe mamă foarte mult. Mătușa fetei a început să explice toată această poveste, începând cu faptul că, bun, Heaven s-a dus afară, a început să se joace cu toți copiii, până când frânarul a venit și, făcând lege între oameni, le-a spus copiilor: mergeți fiecare acasă. Așa că Heaven și-a luat jucăriile, a plecat acasă și, ca o fată cu minte, s-a pus să își facă temele. Ceva timp mai târziu s-a dus la mătușa ei și i-a spus că vrea să meargă la baie și i-a cerut o sticlă de apă. Ca să înțelegeți de ce fetița a cerut o sticluță de apă, ei bine, ea a fost învățată de mică, mergând la o baie comună și, cel mai probabil, neavând hârtie igienică, să ia o sticluță de apă cu ea la toaletă, după ce își face treburile, să se spele, practic să-și facă igiena. În acest moment se presupun următoarele chestii. Fie el, când a trimis copiii acasă, ar fi vorbit în particular cu Heaven: uite, mai încolo ieși afară să-ți arăt ceva. Fie poate neșansa a făcut în așa fel încât el deja să se afle afară, a văzut-o pe Heaven și atunci poate a zis: hai să-ți arăt ceva. Și sincer, fata, cunoscându-l deja de 2 ani, practic fiind casă lângă casă, l-a urmat, l-a ascultat, s-a dus cu el, pentru că nu mai este un străin, face parte din familie omul ăsta. Cumva, din nou, repet, se presupune că acest om ar fi premeditat totul, pentru că el deja avea pregătit, căra după el o sticluță care conținea următoarele lucruri: apă, pietriș și nisip. Acest amestec l-a turnat forțat pe gâtul fetiței ca să o reducă la tăcere în timpul unui efectiv animalic. Fata nu mai avea niciun fel de orificiu. Deci dacă această fetiță nu ar fi avut ciment în gât și nu ar fi fost strânsă de gât, ea ar fi murit oricum din cauza rănilor pe care le-a suferit în zona intimă. 0 șanse de viață. Și acum vreau să stați să calculați cam cât de animalic a fost omul ăsta în actul lui barbar, sadic, diavolesc, aș putea spune, ca să, nu știu, distrugă un corp de fetiță în halul ăsta. Vă reamintesc, ea avea doar 7 ani și 7 luni, însă corpul ei nu era perfect dezvoltat. Ea arăta ca o fetiță de 4 ani, de 3 ani. Eu când mă uit la ea văd o fetiță de 3 ani. După ce a reușit să-și satisfacă toate fanteziile astea bolnave și ce și-a dorit el să facă, efectiv a luat fetița, a dezbrăcat-o, a pus-o într-o găleată cu apă și cu clor. El, de-aia zic că a fost premeditat, fratele meu. El a știut că a făcut ceva atât de greșit încât a trebuit să o spele pe fată după moartea ei,
să scape de toate probele ADN. După care, efectiv, a luat-o, a îmbrăcat-o, a început să o taie cu o lamă ca să însceneze cumva că, vezi, Doamne, s-a zgâriat când a picat. S-a dus, a pus-o în pragul ușii ei și, de asemenea, s-a dus la acel lemn pe care copiii se jucau în marea parte a timpului și a legat o eșarfă ca să însceneze ideea asta a oameni, ca să convingă oamenii, fratele meu, că da, uite, fetița s-a jucat acolo, a fost eșarfa, da? Ea e găsită pe jos, zgâriată, moartă și o eșarfă pe lemnul ăla, e clar, ea s-a jucat acolo. Ca să vă dați seama cât de disperat a fost omul ăsta să plănuiască o scenare perfectă, să scape de probe, de evidențe și așa mai departe, el nici nu a realizat că păpucul fetei a rămas la el în casă. Într-un final a fost arestat, însă doar 3 zile pentru că, surpriză, a evadat și în acel moment polițiștii, deși erau cumva siguri că, bă, ăsta este vinovatul, s-au dus la mamă și au spus, uite, vezi că omul ăsta a evadat, proprietarul tău, și a menționat înainte să fugă din arest că te caută și vrea să te omoare, așa că cel mai bine pentru tine ar fi să dispari din această zonă și să te ascunzi cel puțin o perioadă. Nu știu câți bani are omul ăsta, nu știu cum a putut să mituiască pe toată lumea în halul ăsta încât, băi, gândiți-vă, acestei femei i-a fost terorizat copilul, mutilat, s-au întâmplat niște chestii de nedescris efectiv acolo și după toată faza asta, poliția în loc să te ajute, să-ți ofere siguranță, să te îndrume, să vină să zică, pă, da, pleacă, că te omoară și pe tine. În Etiopia se practică o chestie destul de ciudățică, adică, spre exemplu, dacă doi oameni se ceartă, vine un al treilea să vă împace. Să-ți dau un exemplu, eu mă cer cu tine și vine sora ta să zică, hai mă, faceți pace, că sunteți prieteni, sunteți vecini, lasă, hai să ne împăcăm. Chestia asta au făcut-o și membrii din familia lui, s-au dus acasă la Adeba și au spus, uite, retrageți toate plângerile pentru că el este total nevinovat, hai să facem pace, trăim într-o comunitate mică, știi că toți ne iubim între noi și așa mai departe. Au îndrăznit să spună următoarele afirmații, sincer mi s-a făcut foarte scârbă când le-am citit, adică să mă înțelegeți, au început prin a spune, băi, omul ăsta nu ți-a spălat copila să scape de probe, ci a fost spălată cu apă sfințită când am dus-o la vindecător. A doua chestie pe care au spus-o cu nesimțire totală a fost că să știi că cimentul din gura ei de fapt nu este ciment, este o alifie specială pe care vindecătorul a folosit-o pe fata ta sperând altfel să, nu știu, să o vindece. Într-adevăr, vindecătorii din aceste locașuri sfinte au o alifie așa gri care seamănă cu pământul și este folosită pentru răni, însă din nou, rănile erau pe corpul ei, nu în gura ei, nu în gâtul ei. Mă rog, ceva timp mai târziu, sora animalului i-a spus o chestie destul de ciudată, dar nu că i-a spus-o ei, a spus-o la televizor, fraților. Deci vreau să vă spun că Adeba, mama lui Heaven, a început să umble la televiziuni disperată să-și facă dreptate pentru că toată lumea vrea să acopere cazul ăsta. A fost atât de disperată încât a publicat pe internet poze cu fiica ei de la autopsie. Și totuși nimeni nu o bagă în seamă, nimeni nu o protejează nici pe ea, nici pe fiica ei. Mă rog, sora lui a spus următorul lucru că, băi, eu i-am dat să bea pietriș. Și întrebată fiind de moderator, de omul ăla de la emisiune, de ce, ea a spus că eu am făcut cu ea fix ce fac cu toți copiii mei. Eu copiilor mei le dau în fiecare dimineață să bea apă cu un pic de nisip, sunt perfect sănătoși, n-au murit și am făcut același lucru cu ea. Insane! E crazy! E crazy! Tot la televizor a apărut soția animalului împreună cu mama. Ei bine, dragii mei, în acel moment puteți, adică o să vedeți în câteva secunde că o să vă arăt un pic din videoclip, mama îi arată soției lui imagini de la autopsie cu zona genitală a fetei și în tot acest timp nevasta animalului zâmbește, bă, dar are un zâmbet atât de malefic și de prost. Îmi pare rău să vă zic, mie nu-mi place să jignesc un om, dar ăsta este un zâmbet de om prost făcut grămadă. Și pe lângă că a avut tupeul să zâmbească, a mai avut tupeul să facă următoarea afirmație. Efectiv a luat telefonul, s-a uitat la pozele cu fata aia și a spus, ăsta nu e uman ce mi-a răstul mie, astea nu-s poze cu fiică ta, eu știu cum arată Heaven. Nici nu era poză cu Heaven întreagă, era efectiv doar cu zona ei intimă. De unde știi tu cum arată zona ei intimă în primul rând? Mă rog, revenind. Nu, ce mi-a răstul aici este inuman, mai mult ca sigur este un animal mort, un organ ceva. Da, femeia a avut tupeu să zică despre fiică sa că este ca un animal mort. Da, arată ca un animal mort pentru că asta a făcut bărbatul tău din ea. A nenorocit-o, a exterminat-o cu totul. Imaginează-ți-l pe ăsta cum o distruge pe fetița asta inocentă. Un corp de fetiță de 3 ani, 4 maxim, distrus de animalul ăsta.
Mă rog, sincer, s-au certat, s-au bălăcărit foarte mult pe la televizor, poliția nu voia să accepte niciun fel de informație, nu-i mai interesa absolut deloc cazul ăsta, adică nici măcar nu s-au dus acasă la animalul ăsta să verifice măcar găleata în care fetița a fost spălată sau sticluța aia cu ciment. Nimic, n-au vrut să verifice nimic. N-au vrut să verifice nici măcar următoarea afirmație, care sincer este foarte gravă. Practic copiii lui, că ăsta avea 3 copii dacă îți vine să crezi, au spus, știi că în ziua în care Heaven a dispărut, tata ne-a pus să spălăm podeaua de ceva roșu. Sânge. Dar nu, poliția nu a verificat nici măcar aceste afirmații venite de la copiii lui. Deci da, practic nepăsare totală din partea tuturor, doar o singură polițistă a arătat puțină empatie și a vrut să o ajute pe această mamă, însă până într-un punct, pentru că până la urmă și ea s-a întors împotriva ei. Nu știm de ce. Oare toți oamenii aceștia să fi fost amenințați, împărați? Cine este până la urmă proprietarul ăsta de reușește să, nu știu, să întoarcă toată situația în favoarea lui? Culmea, până și dosarul de la autopsie, raportul în sine, s-a pierdut, s-a făcut pierdut, nu știm unde a dispărut, dar oricum, sincer, nici nu a fost vreodată băgat în seamă pentru că oamenii ziceau: dar tu lucrezi la acest spital, dacă de fapt tu ai plătit pe cineva să scrie în raportul ăla fix ce ai vrut tu. După chestia asta a urmat, sincer, foarte mult bully. Toată lumea a început să o judece, pentru că v-am spus, ea mergea în continuare la televizor și oamenii s-au împărțit, sincer, cam în două tabere. Erau oamenii care o judecau că e vina ta, că de ce te-ai dus tu la muncă? Cum ți-ai permis să te duci la spital să lucrezi, să-ți lași fetițele singure? Tu nu te-ai gândit că mai sunt bărbați care fac chestii de gen? Deci era tot vina ei. Ea, ca femeie singură, era învinovățită că își permitea să meargă la muncă să-și crească cei 2 copii. Și probabil și pe sora ei, care era minoră, by the way. Și ceilalți care ziceau: ești o mincinoasă, vrei să-l bagi pe omul ăsta la pușcărie nevinovat. Și până la urmă, anumiți oameni au început să o caute, să o urmărească, să o amenințe și practic viața ei era deja pusă în pericol și a fost nevoită să demisioneze. A lucrat ca asistentă 7 ani într-un spital ca să-și dea demisia într-un final din cauza acelui bărbat. Deci, practic, bărbatul ăsta, animalul ăsta, nu s-a mulțumit că i-a distrus viața per total odată cu copilul. La un moment dat s-a angajat la o bancă pentru că se simțea în siguranță acolo, având în vedere că toată zona era full de camere de luat vederi și chiar și acolo, sincer, liniștea aia a fost perturbată. Adică a reușit să lucreze la bancă doar 4 luni până când mai mulți membri din familia animalului, împreună cu mai mulți bărbați străini, au încercat să o răpească. Într-un final, femeia și-a dat demisia de la bancă, toată lumea o caută. Ea încearcă în continuare să-și facă dreptate. Pe 1 august 2023, animalul ăsta a fost arestat și a primit o condamnare de 25 de ani. Nu cred că mai are rost să vă spun că a avut tupeul și nesimțirea să facă apel la această pedeapsă, susținând faptul că este o pedeapsă mult prea dură pentru el. Cazul ăsta a fost ceva teribil pentru mine, m-am implicat foarte mult emoțional, poate mai mult decât ar fi trebuit. Implicarea mea emoțională cred că se datorează și faptului că nu este un caz izolat, este o realitate în ziua de azi în foarte multe țări sărace. Spre exemplu, în India, când nu știu câți bărbați au violat în grup o reptilă. Chestie care a fost surprinsă pe camera de luat vedere, efectiv, că reptila aia se afla într-un mediu protejat. În Africa, în majoritatea țărilor arabe, se întâmplă ceva foarte rău în zonele sărace și corupția este efectiv oribilă. Din acest motiv, apelez la voi să semnați o petiție menită să îi facă dreptate lui Heaven. O să vă las link-ul care vă trimite spre această petiție și în descriere și în comentarii. Și da, sper că acest om să... Acest videoclip, da, știu că nu am avut niciun poftă bună. Nici nu ar fi trebuit să avem un poftă bună, sincer, pentru că în următoarele zile știu sigur că cel puțin câteva zile Heaven va trăi în capul meu și în această seară mă voi culca cu gândul la ea. Vă super mulțumesc frumos și mei că m-ați urmărit până la final. Nu uitați că mă puteți susține printr-un like, comentariu și nu uitați desigur să vă abonați și să apăsați pe clopoțel să primiți notificări de fiecare dată când postez. Sau puteți deveni membri, că aveți niște avantaje super mișto, adică nu aveți parte de reclame, de cenzură, vedeți orice videoclip în avans cu o săptămână și de asemenea content extra, adică interviuri oficiale și poze de la locul crimei. Totodată nu uita că te aștept și pe Insta, unde noi ținem legătura, îți dau inside-uri despre fiecare episod, care mai de care spicy și tot acolo tu poți să alegi care să fie următorul caz. Eu vă super pup frumos și mei și noi ne auzim data viitoare.